Dragilor, ne aflăm din nou la stupină și rămăsesem dator cu filmulețul acela în care îmi propuneam să vă prezint matca pe care am lovit-o. Iată, beata Dia. Vă amintiți, spuneam la vremea aceea că cel mai grav, așa și cel mai urât lucru care poate întâmpla un agricultor este să omoare o matcă. Mai ales o matcă de anul acela, cum a fost așa asta, sigur eu, iată, ea merge destul de duș, piciorul acela din spate, nu e foarte birut, și albinuțile au decis să o păstreze. Deci, mă întrebam ce vor hotărâ, care va fi decizia. CSAT-ul cum o fi lucrat aici? Se convoacă instant când ceva se întâmplă, imediat iată albinuții acelea care constituiau garda pierduseră din vedere și erau alarmate. Veterinarii plângeau. Asta înseamnă. Ele plâng continuu așa când se gândesc că nu mai au o matcă valoroasă și că aceasta mai ouă din când în când, așa când mai găsește ea timp. Iată acum cercetează o celulă, dragilor. Ar vrea să... Dar noi nu-i place deloc o filmez. Cred că asta o deranjează cel mai tare. Am surprins deseori. Voi ați văzut în filmulețele mele și în matca care... Hai. Du-te înapoi acolo. În momentul în care intra în celulă și depuneam-o ușor. Deci merge destul de hâită. Vedeți, e acolo lovitor. Am văzut ouă proaspete însă. Semn că ea mai depune, așa cum vă spuneam. Concluzia este clară, nu umblăm în familie decât atunci când avem nevoie. Mai ales dacă lucrăm așa ca la nucleie, când e spațiu mic, nu avem voie să greșim, pentru că, iată, curiozitatea de a vedea matca de a, se plătește scump. Da, deci ia ouă, asta am vrut să vă spun. Ele cred că au analizat să stai o clipă, dar ce facem noi aici? Când, cum, până când? Păi până când să apară o altă matcă, să vedem, riscuri mari sunt, nu-i timp. Așa cum este ea, o păstrăm. Încercăm să trecem iarna cu ea. Cred că asta e decizia lor. Așa încât... ia uitați-vă, vedeți acolo cum este lovită, da? La inelușul acela. Se vede foarte bine acolo. Cum am atins eu cu marginea ranei. Și piciorul l-a rupt, biata de ea. Acum ce-o fi o vreme, cred că mănâncă ceva un pic din ieri. N-au mai hrănesc ele cum trebuie, nu mai au încredere în ea. În mod normal, nu mai plătușor de matcă să hrănești în perioada asta când ouă. Și cantitatea de lăptișori de matcă înseamnă numărul ouălor care vor fi depuse. Deci în funcție de... Aici așa se reglează ouatul măcii. Din felul în care este hrănit. Da. Așa, dar așa stai povestea. V-am arătat și ce decizia au luat, decizia fiind aceea de o păstra. Mă opresc aici, la revedere, dragilor!